de cineva să nu mă mai joc Adopt Me pentru că nu sunt bună. Așa că m-am hotărât să mă joc Bacon. Nu sunt foarte bună, dar am zis să mă joc. Haideți să dăm play. Ok, am picat pe două mapă. Vai. Fugi. Și mi-a mai spus cineva în comentarii că mă adoră. Să știi că îți mulțumesc foarte mult. Vai. Și dacă vreți să vă arăt cum se scapă vreo mapă, nu uitați să-mi scrieți în comentarii. Da, nu știu exact ce să mai facă. Nu știu ce au făcut și ce n-au făcut, da? Nu, te rog. Am deschis! Ce doamne ați făcut? Jos. Ok. Am prins o capcană. Firar. Da. Te rog să mă omoare. Scăpat. Dar ce-au făcut și ce n-au făcut? Că nu-mi dau seama. Ce-și putea să și ce să nu se iau? Știu să scapăm pe top. Nu înțeleg. Bine, Bacon. Hei. Dați puțin. Nu-i de treabă. Hei. Ok. Nu știu, cred că vreau să mă omoare. O să plec, da. E ok. Eu, nu știu, mai încerc. Nu știu ce vrea. Hei. Nu vrea. E rău. Capcană stupidă! Mara, fugi. Ok, după cum vedeți, eu vreau să cumpăr această fată, aceasta, nu știu, nu arată așa, și nu mi-a permit încă, așa că va trebui să strâng bani. Și Bacon e cam rău și nu-mi place de el. Nu înțeleg ce au făcut, Nu înțeleg ce au făcut. O să revin când îmi dau seama ce au făcut. Am revenit. Acum mi-am dat și eu seama de ce au făcut. În sfârșit. Deci nu înțelegeam. Că nu găseam niciun item, nu mai era nimic și Bacon venea după mine sus. Nu-i nimic aici. Mi-e frică să cobor. Oh my god. Continuă să mă uit așa. El a uitat și bine. Mă spre pentru clipa. Nu. Firar. Iată. Îmi place de el. Au. Dar era iar să mă prind. Am probleme cu capcanele lui. Na. În sfârșit. Ia, frate. Mamă, iar era să-mi cumpăr skin. Ca proasta. Bun, continuând. Așa, unde-i Baconul? Bacon? Hei? Bacon? Aha, stă fix unde am eu nevoie. Te rog, pleacă de sus, pleacă, uși. Nu pot. Hei. Voi vedeți că se întoarce după mine. Bine, pa. Da, o să plec de lângă el, că nu știu, am presimțirea că vrea să mă omoare neapărat. Asta e presimțirea mea, vrea să mă omoare. Iar eu nu vreau asta. Ce? Au deschis. Sunt confuză. Ce? Yay, Gren! Da. Așa, firul verde. Yay. Te poți să fii aici. Stă jos. Poate, te rog să nu veni aici. Am scăpat dacă pun și rotița am scăpat, dar între rotița, oameni buni. Rotița. Vai, trebuie să... Nu-o găsi becul, nu? Asta. Am impresia că cineva ori a uitat de bec și
am fost omorât și așa, a rămas acolo jos la camera roșie. Ori cumva s-a întâmplat să se gliciuiască sau pus și nu știam, da, au pus bine. S-a mai întâmplat de multe ori să până ieri eu să nu văd. Aici. Bă, e becul. Unde-i Purple Key? Nu știu unde-i Purple Key. Ai de viața mea. Scăpam. Mai trebuie decât Purple Key. Yellow Key. Da, și Purple Key și Yellow Key mai trebuie. Nu le văd. Sunt puțin confuză. De ce? Unde tu? Yellow Key acolo. Du-te până noi, fata. Am luat-o deja. Firar. Bun, mai sunt frate ăștia. Da. Nu știu dacă ați văzut că Bacon a căzut. E bine. Cred că e bine. Cred că e bine. Cred că e ok, Bacon. S-a ridicat. E păcate. Unde-i Purple Key? În viață. Unde-i Purple Key? Ce-ați făcut cu ea? Bine, pătulică. Patu! Da. Au deschis. Bine. Așa, aici. Dar unde cheia aia Purple Key-ul? Că nebunesc. Aici? Sau au îngliciuit în raft? Așa. Puteam să scap. Unde-i Purple Key? Au deschis. Sunt confuză. Pus rotița. Puneți rotița! Speram că scăpam, adică am făcut treaba, da? E ok. Vă rog, oameni buni, cine are rotița? Nimeni, bine, am înțeles, nimeni. Stați puțin. Chapter 8. Vreau să pici chapter 8. Sper să pici chapter 8. Vai. Urăsc chapter 8. Dar trebuie să-l votez, că vreau mult să-mi iau skin-ul. A picat chapter 5. Vai. Nu player, nu, rog. A picat, e bine. A picat bot. E bine. Măcar n-a picat player. E grama pe asta. Și vreau să vă arăt, nu știu dacă știți, dar e o țeavă mică, sau nu știu cum se numește, e o țeavă, nu știu exact ce, că nu m-am uitat ce scrie pe ea, care voi trebuie să puneți la un de la de joc. Aparat de la de jucat, în fine. Da, nu scos astea. O să vă arăt eu dacă ajung până. O să vă arăt eu dacă ajung în primul rând. Da. Doamne. Da, am prins că aia la horficat de jos, da? Nimic. Bine. Ce m-a speriat ăsta? Nu văd red Q. Poate e jos? Poate e jos? Nu, nu e jos. Oh my god. Oh nu, oh nu. Oh. Ce faci un om speriat? Fuge. Fuge pur și simplu. Nu. Da, fix după mine te-ai găsit să vii. Închide ușa. Am putut să închid ușa. Au! Mara, nu muri! Ca filmezi. Hai! Cine are red Q? Nu. Nu, că sunt toți departe.
Știți ce? O să fac asta. Trumpica. Nimic. Ulica. Ah. Yay! Acum nu văd am răbătul cât timp ăștia nu găsesc. Red Q. Da, nu cred că o să se întâmple și nici nu o să stau ca fricoasă aici, da? Uitați dacă găsiți, bara asta se pune aici și de aici aveți la cheia verde. Am lăsat glitch-ul și jocul. Scuza sunetele de pe fundal în afară de vocea mea. A deschis cu Red Key. Eu nu vă cred că n-ați deschis cu Red Key-ul. Sunt uimit. Dar și Red Key, unde, doamne? Spuneți-mi și mie, vă rog, eu nu știu bine mapa. Pot să merg pe asta? Am să mă urc. Nu, pleacă. Nu mai vine, e bine. Păi... Dar pleacă! Ce nervă mai ești. Aleluia! Doamne, cum va veni mintea la cap? Mintea la cap, scoați-mă, da? Frate, cât v-a luat? Cât? Mi-a rămas cu leverul. Da. Nu știu, m-am blocat în ușă. Ups. Unde mai e și botul ăla? E nervant. Stai, aia are crenchi. Ce fata? N-a răbdat? What? Și vă mulțumesc super mult pentru 21 de abonați. Sunt super fericită, vă mulțumesc din toată inima. Nu pot să cred, deci chiar sunt super bucuroasă, vă mulțumesc extrem de mult. Uite să dau capul ăla. Unde-i bacon? Dar ce-ți făcut cu alea? Uite purple key. Ui. I-ați deschis cu ea? Nope, mă gândeam eu. Niciodată nu deschid oamenii cu purple key-ul. Nici n-aveam purple key-ul în mână. Wow, Mara. Cheia albastră. Nu știu bine să scap pe această mapă, dar știu cât de cât. Am scăpat pe toate mapile în afară de chapter. Ce mă surată că e bacon. În afară de chapter 11. Deci mă enervează rău chapter 11. Ce-am făcut? Ups. Mi-am cumpărat skin. Frate, mereu fac asta. Ar trebui să mai strâng bani. Și mă enervează. Au pus deja ursulețul? Când? Eu nici n-am văzut că a scris sus, dar în fine. Da. Cam complicat treaba. În fine, așa, o să mai joc o rundă. Mai e cineva măcar? Băiatul... Asta nu știe că au deschis deja cu cheia verde. Dar în fine. Ignorați, vă rog, bormașina de pe fundal. Nu e de la mine, e de la vecini. Nu știu exact. Sau vecini din blocul celălalt. Că, gen, de vedem balconul la vecini și se aude super tare. Da, sper să nu se audă așa și pe cameră. Da. Am zis că n-am mai filmat de o grămadă de timp pentru că am zis și eu să nu mă mai joc Adobe, numai că e cam plictisitor să te joci singur și să filmezi. Pentru că da. Pe Adobe măcar am ce să fac. Da. Și pentru
băiatul sau fata, nu știu exact ce, le-a zis că nu-ți bun la domnului să mă joc și altceva. Am zis să mă joc și altceva. Sper să-ți placă, Bacon. Alte idei mai sunt mai multe, dar deocamdată mă joc Bacon. Și îmi pare așa rău că s-a băgat ultimul chapter. Și de când s-a băgat ultimul chapter? 5 mii sau catralioane, nu știu cum se joacă. Atât. Nu știu cum se joacă, cred că catralion, nu știu exact. Eu, înainte se jucau 15 catralioane sau 1000. Cine știe, că nu mai știu. Cred că catralioane, parcă nu, chiar nu mai știu. Dar da. Acum, doar ce se mai joacă acum că s-a băgat update-ul. De când au luat mulți ăsta, iar nu se mai joacă absolut deloc. Ieri se jucau, câți erau, 20.000 sau 20 de catralioane, nu știu exact. Și acum se joacă, cât se jucau, că nici nu mai știu. 15, 14 catralioane. Deci 14, cred că erau 9, 8. Frate, scade super repede după ce se duc upgrade-urile. Na, bine, e plictisitor rău să mă uit la băiatul ăsta. O să revin când o să scape și el, când o să vină minte la cap. Așa că revin. Am revenit. Sper să pice chapter 8 cu bot și să scap. Așa. Da, știți că eu nu accept de pe jocuri la mulți pentru că unii sunt hacker și hackers conturile și așa, nu vreau să... Da. Am decât prietenii. Și da. Sunt eu! Yay! Nu m-am uitat exact pe ce mapă am picat, da. E ok. Nu m-am uitat că am picat, da, în fine. Și dacă vreți să știți dacă sunteți Bacon, înainte să vă arate că sunteți aici, vă uitați dacă aveți butonul de să vă crăciți. Nu crăciți. Nu știu cum să spun mai frumos. Să vă faceți mici. Așa. Chapter 6. Îmi place chapter 6. Ei, fac pe toate. Tu! Te crezi șmecheră, ia uite. Uite cum mor pe asta imediat. Ulica, ce pune. Deci n-am fost uică de la grămadă de timp, nici m-am mai jucat. A, da, bine. Am pizza. Ulica, ce cu fața aia? Nu mai scapă de aici fata asta, nici moartă. În afară de moartă nu o să mai scape. Aoleu, ce-am făcut? Hei, nu, stai pe loc! E. Îmi place de asta, îi pun capcana aici odată, bun. Bravo, fata, deșteaptă-și. Nu pot să omor, nu te cred. Aha, te omor. Abia aștept să vezi. Ei, te-ai prins în afară. Ha, te-am omorât. Mai e cineva, vă rog? Să nu se mai e cineva. Bine, dacă aici nu este, este. Sper că nu se ascunde ca pămpălău. Se ascunde ca pămpălău. Bine. Bine, deci așa jucăm. Ok. Mie nu-mi place să vă ascundeți. Îmi place să jucați și să nu-i prind pe toți deodată. Așa de puțin a durat mapa. Pe bune. Și mă distram. Trămă mare. Chapter 8. Chapter 11, chapter 11, chapter 11. Chapter 11, chapter 11, chapter 11. Yay! Nu, am plecat chapter 6. Ce aveți cu chapter 6? Care votați pe bot? Da, cred că e mai bine pe leer. Da.
Să știți că eu nu votez bot deoarece... Să știți că este... nu știu dacă este adevărat, dar am auzit de la youtuberi că botul ar avea camere în ochi și te vede. Gen, nu viața reală, îți vede caracterul pe unde umbli și așa te prinde. Bine. Poate, dar... Ce? Doar... Nu, nimic. Ce așa special au cu... Așa. Oameni buni. Eu aștept de afară. Nu am ce treabă. Da, mi-mi place de ei. Mi-mi place că toată lumea alergă să ia ăla. Erau aștept aici. Ce-ți-ți Doamne, ferească. Ha! N-am luat eu. Hai! Ce mai stați? Hai! Deschideți! Fiecare ia ce poate. Ciucanul. Asta, hai! Axu, hai! Oameni buni! Am eu axu, hai! Vine Bacon. Acum înțeleg și eu de ce. Bine. Când vine Bacon, noi fugim, ok? Nu-mi place de Bacon. Căzui! Fugi! Fata nimic. Nu, fata stătea acolo. Fata era bine, făcea bine, nu avea nicio treabă. Oameni buni, oameni, haideți. Nu nici tu plan și eu. Să iau și eu nici. Hai! Fugeți! Mi-a închis și cineva a închis ușa. Bravo vouă, o să mor eu, da? Eu mă bag aici. Nu cred că o să mai ieșim de aici, da? E bine. Nu cred că o să mai ieșim măcar. Oh, vai! Nu! Fă-te mică, așa. M-am blocat. Pe bune! Pacovia rea! Am prins că de doi. Nu-mi place cam. Știți ce? Bacon. PC. E easy. E prea easy. Nu poți deschid, că stă acolo. Ce căpătare mai e. Mara, să nu cazi. Te face praf. Asta. Pleacă! Poate sare gardul asta. Mică. Nu. Hai, ce era? Era. Fugi! Fii pentru mine! Mi s-a blocat telefonul, gata. Pune. Fugi! Hai, ce mai speria, bă! Așteaptă-mă, ești fată. Băi, n-ați loc! Hai! Ce mai stați? Bacon e bine, uite, poftim, e bine? Bine, mă. Pleacă! Nu pune capcana? Nu mor. Pleacă. Poate sare acum matahala asta peste gard. Eu o văd stare. Nu. Pleacă. Uci. Nu. Matahala, să nu vii. Unde-i matahala? Matahala nu e, nu trebuie bine. Da. Nu pot!
Lasă-mă, fata. Merge. Haide. Nu merge. Oh, haide. Așa vede. Chiar zis că orange. Matahală pleacă. Matahală. Matahală. Matahală nu-i place tine. Matahală rea. Matahala e rea. Nu cred. Păi ce să mor. Hai, nimeni nu ia nimic. Hai, uite taserul. Sper că las pe de nimeni. Matahală? Matahală? Hei! Hei! Nu vrei? Nu? Stai. Ha. Matahala! Nu vrea Matahala, nu mai vrea să vină. Bine, Matahala, acum e frică la Matahala. Tu tine ușa! Păi, hai! Uite ce faci! Dai că fac eu acum. Greu a fost, fata. Wow. Greu a fost. Da. Am picat pe mapă proastă. Bine. Imediat o să vă arăt canalul meu de TikTok dacă vreți să vă abonați. Imediat revin. Acesta este canalul meu. Sper să mă urmăriți. Să știți că dacă mă veți urmări, o să vă urmăresc înapoi. Dar dacă nu o să începeți să nu mă mai urmăriți, cum au făcut mulți, să știți că o să vă șterg pentru că da. Nu mă mai pur și simplu urmăriți doar ca să prinzi follow-uri, vă șterg la un moment dat când fac curat. Cât urmăresc. Pa, pa!